La inițiativa primarului Mircea Gutău, elevii unităților școlare din Râmnicu-Vâlcea, care au obținut media 10 la examenele de evaluare națională și bacalaureat, au fost premiați cu sume consistente pentru performanța lor. Astfel, fiecare elev cu media maximă la evaluare națională a primit 3.500 de lei, iar fiecare absolvent de clasa a 12-a, care a obținut 10 pe linie la examenul de bacalaureat, a primit 5.000 de lei. Felicitări pentru rezultate. Așteptai să fiți premiați de autorități? Da, așteptam. Te-ai gândit ce vei face cu banii? Nu, deocamdată. Dar știi despre ce sumă este vorba în cazul vostru? Da, știu. Am citit pe internet. Așa? Despre ce sumă? 3.500 de lei. Este o sumă, nu? Da, pentru mine. Contează. Da. Ce se pare gestul autorităților de a vă premia? Foarte, foarte bun. Să mai primim și noi de la comunitate. Ceva? Da. Înțeles. Te-ai gândit ce faci cu banii? Ai plan? Nu, momentan nu. O să-i păstrez pentru ceva pe viitor. E o sumă importantă din punctul de vedere? Da, da, da. Foarte importantă față de anul de curs. Sunt mie de lei mai mult. Bine venită! Primăria municipiului de Dăbuța face o primă de o premiere. Eu spun, din punctul meu de vedere, importantă. Cei care se luat examenul de la evaluare națională, despre mine, 3.500 de lei, iar cei care au stat la bacalaureat la 10, 5.000 de lei, 5.000 de lei. Vă doresc să vă bucurați, să vă vedeți poate un concediu, ca cei ce v-ați dat să vă dați mai dragi vă, și nu vă atât vă spun că suntem mândri de noi. În total, 17 elevi cu rezultate excepționale au fost premiați de Consiliul Local Râmnicu-Vâlcea într-un cadru festiv de Ziua Imnului Național.